Scuzați întârzierea, începem cu 7 minute mai târziu. Vă mulțumesc fiecăruia pentru că ați venit în seara aceasta. Rămânem așezați și cerem ajutorul lui Dumnezeu. Doamne Tată drag, cu mare bucurie venim în această seară înaintea Ta și lăudăm numele Tău pentru că ai lucrat în viețile noastre. Și din mijlocul poporului nostru ne-ai chemat la Tine să facem parte din poporul Tău. Îți mulțumesc pentru felul în care Tu ai lucrat și ai dat la o parte toate piedicile pe care le-am purtat după noi. Doamne, Te rog frumos să folosești seara aceasta pentru a vedea mai clar lucrurile acestea și noi să continuăm să ne lăsăm de ele, iar apoi să le putem împărtăși cu cei din neamul nostru. Doamne, dorim că așa cum noi am ajuns la cunoștința adevărului și am început să trăim viața diferit, tot așa să o poată face și alții. Amin. Amin. Planul meu în această seară și în următoarele este următorul. Am în mână această carte care se numește Firea romanilor. Ea este o colecție de câteva articole editată de un profesor de știință politică din București. Numele lui este Daniel Barbu. Am avut ocazia să-l întâlnesc și așa, oarecum pot spune că ne cunoaștem, dar nu suntem într-o legătură anume. Este un studiu social al românilor. Cum sunt românii? Eu folosesc această carte mult la cursul pe care îl predau la București, curs de apologetică, și de asemenea în orice altă ocazie pe care o am de a vorbi și de a lucra cu oamenii. Întâlnirile noastre de un ceas au următoarea structură. 2 puncte întotdeauna. O prezentare a ce spune omul acesta și echipa lui. Este un studiu colectiv. Iar apoi, bazat pe acea radiografie, împreună, în partea a doua, să vedem cum se poate corecta. Cum se poate îndrepta. Cât de mari sunt piedicile, în ce măsură ele încă se mai regăsesc în noi și cum putem ajuta pe alții să treacă peste ele. Este un lucru cunoscut, acceptat peste tot, că fiecare om e unic. De aceea, nimeni cu privire la niciunul dintre popoare nu poate spune că așa sunt toți. Da. Fiecare este unic, dar întotdeauna există trăsături comune. La acestea ne uităm în continuare. Primele 2 întâlniri au titlul pe care l-ați văzut scris cu litere mici. Etica ortodoxă și spiritul românesc. Parte din moștenirea poporului nostru este religia ortodoxă. Nimeni nu poate nega asta. Recensămintele arată asta. Peste 80-85% dintre connaționalii noștri se declară ca fiind ortodoxi. Acesta este un dat. Vreau de la început să fac o precizare foarte importantă. Tot ceea ce urmează să spun nu este derogator cu privire la nimeni. Este o radiografie oarecum ascuțită, reală, a ceea ce suntem noi ca și popor. Și cred, eu văd și sunt convins că veți vedea și dumneavoastră, parte din trecut încă îl târâm după noi.
am considerat că este util pentru lucrarea lui Dumnezeu această radiografie din următorul motiv. Conceptele esențiale ale Evangheliei, cum este credința, pocăința, nașterea din nou, ele nu se aplică în vid. Ele întotdeauna au de-a face cu cineva. Omul respectiv e cumva. Și lui îi cer înnoirea minții, venirea la credință, începutul unei vieți noi. Niciodată nu se pleacă de la zero. Întotdeauna se pleacă de la ceva. De aceea, întrebarea numărul 1 în fiecare întâlnire a noastră este: ce este acel ceva? Spiritul românesc, la noi, ca și popor, putem găsi tipuri de comportament comune. Ne purtăm la fel. Ne raportăm la fel la anumite lucruri. Și domeniile pe care vreau să le desfacem și să le studiem împreună sunt atitudinea față de muncă, față de timp și față de dreptate. Acestea sunt cele pe care le abordăm și în prima întâlnire și în cea de-a doua. Le avem enunțate aici. Iar apoi, întotdeauna legat, așa ca și o coajă la miez, sunt lucruri care țin de ortodoxie. Ortodoxie este impregnată profund în fibra noastră. Noi toți, nu? De când ne-am născut și am ieșit pe uliță, printre primele lucruri pe care le-am văzut, ce era? Nu? O răstignire la colțul străzii, o biserică undeva mai încolo, la sărbători, indiferent din ce biserică ai fost, vedeai ceva din partea acestui patrimoniu spiritual. Face parte din ceea ce suntem noi ca și neam. Dar e foarte diferit de ceea ce în mod normal ne-am aștepta că e o biserică. De aceea, afirmația spusă pe ecran e de mare însemnătate. Ortodoxia văzută ca un capital social caracterizat de o etică a conformismului și a dependenței. Toți trebuie să fim la fel. Nimeni nu iese din front. Și întotdeauna depinzi de cel care e mai sus ca tine. Ești sluga lui. Ești supusul lui. Astea sunt din start semănate în firea românilor. În mod specific ne uităm la 3 lucruri în această seară. Munca este dușmanul lor, politica iertării și burghezia de sutană. Sper să nu fie cuvinte care necesită explicații, dar dacă e cazul, o voi face. Așa. Vocabularul lui Daniel Barbu este un vocabular elevat. L-am domesticit, dar dacă mai trebuie pieptănat, îl pieptănăm. Așa. Primele mărturii cu privire la poporul român nu sunt scrise de români. Există o carte celebră în România, Călătorii prin țările române, scrisă de un neamț. Și acolo avem o serie de descrieri ale oamenilor care locuiau în Moldova și în țara românească. Una dintre afirmațiile care apare mereu și mereu și mereu e următoarea. Aici nu se duce lipsă de nimic, decât de oameni harnici și cinstiți. Noi avem în vremea de astăzi o vorbă care ne jignește profund, dar este adevărată. Țară frumoasă, spuneți voi, păcat că e locuită. Deci, lucrurile sunt în acest fel. Nu ne fac cinste, dar spun un adevăr. Din secolul XVI, începând, avem primele mărturii. Poate puțin și mai departe, sfârșitul secolului al XV-lea.
De atunci încoace știm câte ceva despre poporul român la detaliu. Cei care ne-au vizitat, iar apoi cronicarii pe care i-am avut și de atunci încolo sursele sunt tot mai multe. Vom găsi descrieri diferențiate între cum e viața țăranului și cum e viața conducătorilor. Dacă anul e bun, viața e bună. Dacă anul e bun, ce înseamnă? Dacă a fost recolta bună. Dacă recolta a fost mediocră sau dacă recolta a fost rea, toate se evaluează din acest punct de vedere. Inclusiv domnia principelui, a domnitorului. Câtă vreme a domnit el, am dus-o bine. Pentru că pământul și-a dat rodul la vremea lui. La țară, timpul curge sub forma norocului la bucate. Așa se vede viața. O duci bine sau o duci rău, în funcție de cât e în hambar. Noi știm că dacă extrapolăm toate lucrurile astea, încă le regăsim în noi. Nu? Dacă te întreabă cineva cum o duci, tu răspunzi bine sau rău în funcție de ce? În funcție de cât de puternică e predica la biserică, de cât de multe rogi? Nu! În funcție de câți bani ai, de cât ai de lucru. Vedeți cât de adânc ducem lucrurile acestea cu noi. Da. Chiar dacă am venit la capătul pământului, sunt tot aici. Sunt cu noi. Prima excepție notabilă de la toate lucrurile acestea este cel care a fost ginere la Constantin Brâncoveanu. Numele lui este Iordache Crețulescu. A fost mare vornic al țării românești până în 1746. Omul acesta a fost absolut excepțional având în vedere vremea lui. Când moare Crețulescu în 1746 și e îngropat la mitropolie, tot Bucureștiul care asista la mormântare și țăranii care au fost acolo au spus așa: a murit părintele și stâlpul țării românești. De ce au spus oamenii lucrul acesta despre Crețulescu? Omul acesta a fost primul în istoria românilor pe care l-am putea numi om de stat. Un om care și-a dus viața în 3 locuri. Slujbă, biserică și cămină. Un om care era simplu, taciturn, modest, drept, incoruptibil, auster, cinstit, împătat, sobru, evlavios. În vremea lui, n-au mai fost ca el. După el, nici atât. Cu cât e mai rău în jur, cu atât el e mai evident în istoria poporului nostru. E greu de explicat disciplina acestui om, integritatea acestui om. Despre el se spune: nu lua mită de la nimeni. Nu dădea la nimeni bani cu împrumut, nu făcea daruri. Nu lăsa pe nimeni să-i strâmbe judecata. Domnitorii se temeau de el. Avea un cuvânt simplu, dar aspru. Era respectat de toți. Așa ceva este singular în istoria poporului nostru, dar am ales, cartea vorbește mult despre el și îl menționez și eu, pentru că prin contrast se vede foarte bine situația. Asta în contrast cu socrul său. Noi avem o înțelegere feerică cu privire la Constantin Brâncoveanu. Îl iau ca și un caz, ca să vedem cum stăm în anii 1700. Brâncoveanu este văzut de boierii lui și de oamenii de la curte ca unul dintre cei mai vicleni domnitori. Totul e pe bani. Totul este pentru bani. Împrumută pe toată lumea pentru a cumpăra pe toată lumea. Inclusiv pe dușmanii lui care stau la poarta sultanului și așteaptă să ia locul.
Racoviță, Mavrocordat și alții. Desigur, noi îl cunoaștem pe Brâncoveanu după felul în care este descris de Biserica Ortodoxă, făcut martir și sfânt. Dar viața lui, politica lui, au așezat România pe un drum a cărui roade noi le culegem astăzi. Totul e pe bani. Pentru bani. De aceea când avem din plin domnia fanariotă turcească în țările române, trecerea a fost banală, simplă. Poclonul, baccișul, toate... Da, și eu credeam că se spune plocon, dar se spune poclon. Da, cuvânt turcesc. Știți la ce se referă, nu? Te duci cu darul la cel care trebuie să-ți facă un serviciu, nu atât de mult ca să-i strâmbi puterea de judecată, nu, ci ca să-l îmbunezi. Din puterea lui să-ți împartă și ție. Dar ajungem să vorbim mai mult despre asta mai târziu. Așadar, principele, domnitorul, este cel care acaparează tot. Ia tot în stăpânire. Toate astea în folosul patriei. Adică interesele fiecăruia trebuie puse la o parte în folosul patriei. Prin folosul patriei se înțelege folosul stăpânului, folosul domnitorului. Desigur, au fost doi factori care trebuiau eliminați încă de la început, sau cel puțin ținuți în stăpânire. Independența boierimii și individualismul burghez. Ce vreau să spun? Dacă un boier e bogat, are pământ mult, avere mare, el e influent, îl poți ține în frâu dacă îi faci promisiunea că îl pui vornic, sau cluceriu, sau logofăt, sau orice altă funcție la curte. Și atunci el devine docil, servil. În felul acesta, pe cei mai puternici, pe cei mai bogați, domnitorul vremii i-a luat în stăpânire. Ceilalți care trebuiau luați în stăpânire sunt negustorii. Singurul fel în care poți să-i constrângi sunt impozitele. Puterea este o marfă, cea mai scumpă marfă. Și puterea o administrează domnitorul. El e cel care o dă. Există, am putea spune, o singură excepție mare. Nici unul dintre domnitori nu au trecut peste timpul supranatural și peste cel natural. Ce vreau să spun? Era interzis să chem la judecată în vremea semănatului, în luna aprilie. De asemenea, în timpul secerișului, în luna iulie. Sau la culesul viilor, 15 septembrie, 15 octombrie. Sau între Crăciun și Bobotează. Sau 2 săptămâni în timpul Paștelor. N-ai voie să te judeci atunci, n-ai voie să inițiezi acțiuni de pedeapsă. Asta au respectat aproape toți domnitorii. Atunci era așa, un fel de amnistie, erai scutit de orice probleme aveai. Astea cu privire la atitudinea față de muncă. Orice are oricine trebuie pus în slujba principelui, în slujba curții, în slujba domnitorului. Noi știm care sunt efectele la asta, nu? Fiecare caută să ascundă, fiecare caută să fie slugă cât mai bună, să fie văzut cât mai bine de cel care conduce. Astea sunt luate și târâte cu noi, de noi. Și acum, cum să procedăm? Ne oprim pentru întrebări sau mă duc până la capăt și
să ne oprim, că poate le uităm întrebările. Timp pentru întrebări. Mihai, avea o mână ridicată. Da. Care e diferența dintre alte popoare și noi români? Adică mi se pare, în ce țară te duci și întrebi cum o duci și spune, am fost la biserică toată săptămâna. Sau în care țară te duci și spui cum o duci și îți spune, măi, am 10 prunci și-s bine. Deci unde să face socoteala altfel pe lumea asta, ca să avem un model de comparație, ca să vedem, suntem chiar așa de materialiști? Dacă ai dau înapoi la titlu, subtitlul este Etica ortodoxă și spiritul românesc. Autorul cărții spune că în mod intenționat a ales acest titlu pentru a fi o asemănare directă între ce scrie el și ce scrie Weber. Cred că știți, mă refer la cartea lui Weber care are titlul Etica protestantă și spiritul capitalismului. Autorul respectiv, în cartea lui, ca să răspund la întrebarea ta, dă răspunsul în felul următor. Există o etică între felul în care trăiește un protestant, în special un protestant calvin, și felul în care se trăiește în societate. În special, frații moravieni și menoniții sunt cei care întrupează cel mai bine această legătură. Câți copii ai? O duci bine? M-a binecuvântat Dumnezeu. Asta e rodul de care mi-a făcut parte. Deci există, dacă mergem specific, îi găsim în Germania de astăzi, în anumite locuri. Dar asta e o etică pe bază creștină, biblică, nu e o etică pe bază de cultură. Deci, în alte cuvinte, astea sunt valorile care ar trebui să le avem noi creștinii, nu în sensul că asta e cultura noastră românească. Deci, problema, ai atins așa la inima ei. Ortodoxia e de 2000 de ani. Țara e intitulată creștină. Dar valorile, conținutul, lipsesc. Nu sunt acolo. Și de ce? Pentru că viața de credință este văzută și implementată pe cu totul alte coordonate. Acum, eu avansez puțin ce urmează în întâlnirea viitoare. Ortodoxia nu e atât de mult un corp de doctrină. Uite, asta trebuie crezut. Nu. Ci este mai mult un sistem în care trebuie să te conformezi și de care trebuie să depinzi. Ca să ilustrez cel mai bine, în momentul în care are loc unirea a unei părți din Biserica Ortodoxă cu Biserica Romei și se naște Biserica Greco-Catolică, cei uniți cu Roma, protopopii care s-au adunat să negocieze unirea, ei spun așa, uite, astea sunt lucrurile pe care nu le negociem. Nu le schimbăm sub nicio formă. Nu ne schimbăm legea strămoșească. Ce spuneau ei de fapt? Astea sunt datinile noastre. Astea ne caracterizează în esența noastră. Nu e atât de mult că nu crezi despre ispășire într-un fel sau în alt fel. Sau vezi Trinitatea într-un fel sau în alt. Nu! Alea sunt secundare. În schimb, noi așa umblăm și practicăm de sute de ani și lucrurile astea nu le schimbăm. De aici diferențele atât de mari. Repet, nu suntem peorativi față de nimeni, că noi regăsim vestigiile acestea impregnate în noi. În noi. Noi știm cât de greu este să modifice anumite lucruri în viața bisericii. Și dacă întreb de ce, răspunsul nu va fi un răspuns doctrinar, ci răspunsul va fi unul, păi așa am făcut și înainte. Asta nu umbli acolo. Este aceeași abordare, aceeași mentalitate. Nu la aceeași scară, dar e acolo. Așchia e băgată bine și greu, dacă o putem scoate.
există mult spațiu comun și aș spune eu, motivul este diavolul e diavol peste tot. Îi corupe și ispitește pe oameni în mare măsură la fel. Da, frate Vasile. Ați amintit de Brâncoveanu și Prețulescu. Așa. Socrul și ginele. De ce istoria noastră n-am amintit nimic de Prețulescu? N-am citit nimic de Prețulescu. Care e explicația? De ce l-au ținut sub tăcere? Deci noi știm că istoriile pe care le-am citit noi la școală erau istorii cenzurate. Asta e clar. E o mare minune că în piața Comitetului Central a rămas nedemolată ce? Biserica lui Prețulescu. Aici e Comitetul Central, aici e Muzeul de Artă și chiar în dreapta Muzeului de Artă, peste drum, e Biserica Crețulescu, zidită de vornicul Crețulescu. Mare minune că n-au șters-o. Dar cred că a fost văzută ca și monument cultural, este o clădire deosebită, dar cred că cenzura este motivul principal. Cenzura, dar de ce? Ce nu le-a convenit la Crețulescu? Deci, el ca și om a mers contra curentului. Tot despre el se spune, în casă la el nu se discuta ce se vorbea la curte. În casă la el nu se discuta ce se discută, ce se întâmplă în casele altora. Deci, un om exemplar. Exemplar. Acesta cred că e motivul. Deci, ai putea spune că e un calvin, dar el nu a fost calvin, el a fost ortodox. Dar a trăit exact altfel decât cei din vremea lui. Crețulescu. Da. Un fel de Cornilescu. Nu era... Din interior, dar altfel. Da. Deci religios era diferit de ceilalți? În privința austerității, da. Dar deci nu era un om care se lăuda cu averea lui. Teologie nu era diferit. Nu, nu. Deci, de exemplu, un fapt puțin nostim despre el. Nu a călătorit în afara Bucureștiului niciodată. Deși avea ca avere sate întregi peste tot. Dâmbovița, Târgoviște. Dar nu a mers să-și vadă moșiile. Deși la ora lui. Alte întrebări. Ai spus că ploconul îmbunează. Și de aceea se zicea unul cu plocon. Hai că elaborez puțin mai încolo politica darului. Dar numai puțină răbdare. Alte întrebări în domeniul acesta. Bun. Politica iertării. Secțiunea asta cred că va fi secțiunea în care ne regăsim cel mai ușor. Cel mai ușor. Iertarea în neamul nostru nu este atât de mult o virtute creștină, cât este un principiu ordonator al raporturilor sociale. O tehnologie de regenerare a elitelor. Ce vreau să spun? Dați-mi voie să vă citesc. Este o confruntare între Constantin Brâncoveanu și clucerul său, unul dintre cei de la curte, dintre conducători. Limba română e limbă medievală, dar înțelegem 95%. Ascultați. Și au zis Domnul fiind Brâncoveanu, clucerii, când te-am trimis în țară cu slujbe, fiind cu boierie, dreptate am poruncit să faci, au nedreptate și jafuri. El zise, ba dreptate ai poruncit măria ta să fac. Și începu a se îndrepta din cuvinte. Iar Domnul zise, dar acestea ce sunt? Și scoase hârtioarele cu iscălitura lui. Clucerul începu a zise că pentru cheltuiala căii și a feciorilor au făcut. Și un covor și niște tipsii și tingiri ce au fost luat mită de au făcut nedreptate săracilor, zicea că le-a dăruit mănăstirii Strehaii. Domnul zise, auziți boieri, cu jafuri și cu nedreptăți faci pomene. Dar până când aceste jafuri să le faci clucere, Constantine? Că de nimic eu te-am ridicat și te-am făcut slugeriu mare, comis mare și cluceriu mare,
al 6-lea scaun al divanului și te-am miluit și te-am ținut credincios? Ai luat județul Dâmboviții, l-ai prădat de n-au rămas ca un sat. L-am luat același, ți-am dat Teleormanul și mai rău le-ai făcut. Când am găsit pe urmă sume de lei jefuite, pentru care te-am suduit într-o vreme și te-am urgiusit să nu te văd în ochi. Iar te-am iertat pentru rugăciunea altora. Acum iar ai făcut jafuri și nedreptate. Știi tu bine că Matei Vodă cel bătrân și Grigorie Vodă și Duca Vodă și Șerban Vodă, văzând faptele cele rele și jafurile pe care le făcea neamul vostru cel rău, au blăstămat pe cine vă va milui și pe cine vă va primi pe slujbe. Și eu am intrat în blestemul acelor domni, de ți-am dat atâtea boierii mari și slujbe, iar tu tot rău și jăcaș. La Antonie Vodă, când umblași dișmariu pentru jafurile tale, ai pățit mare rușine. La Duca Vodă, fiind logovă de visterie, ai făcut iscălitura vistierului cel mare, de vroiai să furi 17 pungi de bani și aflându-te, au vrut să-ți taie mâna și să te dea cu catahistul de gât legat pe târg. Șerban Vodă, pentru furtișagurile ce ai făcut din banii cailor, a vrut să te spânzure, cum toată boierimea și țara știe de acestea. Și acum ai îmbătrânit și tot nu te lași. Voi să te fac să te înveți. Asta îi spune brâncoveanul lui Clucel. Ascultați ce se întâmplă. El dă poruncă capitanului de dorobanți. Ia-l, capitane de dorobanți, și du-l la visterie și să-i cauți un car. Și să-l pui și să-l duci la mehedinți prin satele care le-a jefuit, să le dea banii care le-au luat și apoi să-l aduci și să-l bagi în fiară. Adică la pușcărie. Da. Ce se întâmplă când domnitorul dă așa poruncă? De aici, jupâneasa lui, fiind rudă cu Domnul, mergea la jupâneasa Stanca, cu mumă sa băneasa Ilinca, sora jupânesii Stancăi, mumei Domnului, și plângea rugându-se. Însă i s-au făcut milă pentru lacrimile ei și au grăit jupâneasa Stanca, fiul său Domnului. Pusau pe vlădica de-au grăit și l-au iertat de acea purtare prin țară, de ocară, și au poruncit să dea banii ce au luat îndoiți și i-au dat și l-au ținut vreo 2 săptămâni închis și l-au slobozit, zicându-i să nu mai vază în ochi, să se ducă acasă și să nu se mai amestece la ceva, că va să-l spânzure. A intrat mama, a intrat nevasta, a intrat vlădica, adică popa, și l-au iertat. Dar nu se termină aici. Ascultați. Dialogul are loc în 1695. În 1707, după 12 ani, Brâncoveanu îl pune din nou mare Clucer. Iar apoi, mare Ban. Banul era funcția cea mai mare după domnitor în țară. Ca prim-ministru. Ce ilustrează această situație? Mila domnitorului e mai puternică de orice vină. Poți să faci orice. Poți să fii corupt, poți să fii hoț, poți să fii criminal. Dacă te iartă domnitorul, nimeni nu mai poate să spună nimic. La ce duce așa ceva? Toți sunt la cheremul conducătorului. Tu poți să faci ce vrei și poți să fii cât de rău vrei. Dacă te iartă domnitorul, totul e în regulă. Și după o vreme te pune înapoi de unde te-a alungat. Deci, carierele publice sunt mai puțin rezultatul competenței și a reputației nepătate cât a influenței clientelei, a clanului, a grupului cel mai bine situat în dinamica puterii. Dacă ai pe cine trebuie să pună o vorbă bună pentru tine, nu contează cine ești. Că ajungi sus. Regăsiți lucrurile acestea în viețile noastre, ale celor apropiați de noi? Absolut! Indiferent din ce biserică ai face parte, astea-s primejdii de moarte, iar când le vezi, zici, mai, e la sămânță acolo,
e înăuntru. Așadar, iertarea se dovedește a fi regula politică fundamentală. Vreme de aproape 600 de ani, în ochii românilor, legea a fost personalizată, însuflețită și întrupată în figura domnitorului. Desigur, rezultatul imediat este următorul. Când moare domnitorul, orice lege a dat el, le schimbă cel care ne după. Că toate au fost după bunul plac. Așa a vrut el. Când vine următorul, el va face la fel, tot după bunul plac, înalță pe cine vrea și coboară pe cine vrea. La ce duce acest fel de a conduce? Nu ai atât de mult un angajament responsabil față de niște principii și norme. Nu. Când te-a pus cineva într-o poziție, tu nu cauți să respecti anumite principii, norme, nu. Tu întotdeauna vei fi dependent direct de cel care te-a pus în slujba respectivă. Cunoaștem lucrurile acestea, nu? În orice loc ai fi, tu nu întrebi atât de mult, vorbesc între noi. Bun, spunem care sunt răspunderile mele, care este descrierea slujbei mele, care sunt normele pe care trebuie să le respect. Oh, nu. Totul este să nu ieși din cuvântul meu. Să nu faci altfel decât eu te-am pus. Asta este acolo, de la domnitor până la ultimul om. Cum conduci poporul? Aici avem o expresie foarte sugestivă. Starea de odihnă. Poporul nu trebuie tulburat. Poporul trebuie să trăiască cu conștiința că-i pace și liniște. Așa se evaluează orice domnie. Cum a fost pe vremea lui Cutare? A fost pace și liniște. Am avut odihnă. Când domnitorul devine tiran, asta e foarte important. Foarte rar poporul român devine insurgent. Adică se răscoală. Foarte rar. Numai în mod, excepțional. De regulă, dacă domnitorul e tiran, poporul e nemulțumit. Bombă, ne vorbesc între ei, fiecare își spune ce are de spus, are resentimente, iar dacă e mai aspru așa, pleacă în exil. Merge în altă țară. Foarte rar se răscoală. Regăsim lucrurile acestea, așa. De aceea, cu toții știm, nu, înainte de Revoluție, eticheta care ni s-a spus, nu, pe frunte cu privire la noi ca și popor. Mămăliga greu explodează. Așa. Rar, dar de regulă nu. Nu ne jignim unii pe alții, dar așa ușor ne regăsim în astea. Apoi, este din nou două concepte esențiale. Dreptatea domnitorului și judecata domnitorului. Cum face domnitorul dreptate? Niciodată sau foarte rar el nu caută să afle adevărul. Bun. Aici e un conflict. Hai să vedem care e adevărul și să vedem el e vinovat sau nevinovat. Nu. El caută doar să stingă conflictul. Și să recalibreze echilibrul de putere. Asta este agenda lui. Nici de cum să pedepsească partea vinovată. Îmbunează-l și pe acesta și pe celălalt, echilibrează-i și merge mai departe. Nu spune, asta e greșeala. Aici e adevărul sau aici e minciuna. Nu. Judecata domnească nu e o încercare de a găsi adevărul, ci, în cel mai bun caz, de a expune public inculpatul.
Suie-l în car, poartă-l prin satele pe care le-a jefuit, să-i fie rușine. Și gata. Și după câțiva ani îl iartă și îl pune înapoi. Asta a făcut Brâncoveanu cu persoana respectivă. Aici vine celălalt concept important, darul. Darul nu e atât de mult mita. Nu e vorba de a strâmba judecata. Să spun lucruri neadevărate cu privire la un anumit om sau la o anumită situație. Nu. Ci cel în stăpânire, el are puterea. Și eu care sunt supusul, eu care sunt cel sărac, prin darul pe care îl duc, îl constrâng să-și împartă puterea sub formă de servicii. Noi toți știm cum funcționează lucrurile acestea, nu? Când te duci la doctor, în vremea trecută, cum te duceai? Aveai... care e cuvântul respectiv? Aveai cartușul cu ce trebuie, nu? Așa? Deci, doctorul de regulă fubează și îi duceai cartușul de ceva sau ceva, lucru din afară, de greu de găsit. Dar tu nu-l duceai să-l omoare pe cel care îl tratează, nu? Sau, nu. Tu știai că el e într-o poziție în care te poate ajuta. Și tu căutai, uite, din ce ai tu, fă-mi parte și mie. Nu-i cereai atât de mult să fie nedrept, cât să împartă cu tine ce are el. Și astea, noi știm că erau aproape pe față. Așa-i? Dacă nu aveai pungă, plasă, când intrai pe ușă la cabinet, soarta era din start, nu? Foarte telegrafic, cine ești, de unde ești, bun, vină mâine. Așa a fost. Avem o economie socială a darului. Domnul, adică domnitorul și funcționarii săi, sunt deținătorii unei puteri înaintea căreia solicitantul se definește ca supus și ca sărac, care are nevoie de sprijin și ocrotire, care trebuie odihnit. Trebuie să-i duci ceva. Întrebări? Răspundem și la întrebarea asta. Vreau să termin cu ultimul lucru și ajungem și la răspunsurile astea fierbinți. Deci, nu? Da, bine. Ploconul, găsim în proverbe, zice, dacă vrei să te duci să-l îmbunezi pe dar, du-te cu un dar la el. Deci, e un sfat pe care zic eu că nu strâng legea, dar e un demn, eu zic că destul de biblic. Deci, fără îndoială că această practică nu o găsim numai la turci sau la români. O găsim și la alte popoare. E clar asta. E chiar creștinesc, e o dovadă a bunătății inimii, nu? Așa. Problema derivă sau se vede, țâșnește, crește din ceea ce creează. Omul respectiv este așezat într-o anumită poziție. Și el nu dă drumul la ceas, la mecanism, până nu-l îmbunezi. El nu e pus acolo să fie îmbunat. Poziția respectivă nu este un privilegiu pentru el, ci este o responsabilitate. Aici e problema mare. Și de aici până la corupție este 1 milimetru. Nimeni nu mișcă nimic dacă nu deschidem și cu capul. Știm vorba asta, nu? Pentru că mâinile ți sunt ocupate. Duci greu. Așa este. Nu de acord. Nu de acord. Așa. Haideți să atingem ultimul lucru și apoi răspund la întrebarea fratelui Cârdei. Un alt lucru care este în istoria noastră, burghezia de sutană. Ce vrea să spună? Vreau să vă citez din scrierile unui mitropolit. Numele lui este Antim Ivreanul.
El scrie astea la începutul anilor 1700. Creștinismul, ce nume uscat și sec. Preoții sunt cei mai necinstiți și obidiți. La biserică vorbim și râdem. Facem cu ochiul unul altuia. Mai rău decât pe la cârciume. Ce neam înjură ca și noi? De lege, de cruce, de cuminecătură, de comandare, de lumânare, de suflet, de mormânt, de colivă, de prescuri. Închid citatul. A fi credincios presupunea două lucruri. Să privești la ritualul bisericii ca la un spectacol și să fii văzut de alții că asiști la el. Să privești și să fii privit. În prima jumătate a secolului al XVIII-lea, cei mai mulți dintre cei care locuiau la țară ignoră pur și simplu mărturisirea păcatelor, Euharistia, neavând niciun fel de cunoștințe despre semnificația și rostul acestor practici. Avem un labirint de superstiții. Și, în vremea aceasta, se ridică una dintre cele mai puternice concurente față de biserică. Cârciuma. Aici e biserica în centrul satului și ce peste drum? Cârciuma. Diferența va fi foarte ușor de văzut. La biserică, dacă te duci o dată pe săptămână sau din Paști în Crăciun. Pe când la cârciumă te duci în fiecare zi. Biserica e una singură și cârciuma acum sunt cam câte 10. Bună observație, frate, așa este. Așa este. În mijlocul secolului XVIII, foarte rar preoții puteau citi. Aproape niciodată nu știau scrie. Aceasta este situația. În România, primul seminar teologic a luat ființă abia în secolul XIX. 1900 de ani de istoria bisericii fără pregătire teologică în niciuna dintre biserici. Înainte de asta, în anumite situații, pentru perioade scurte, domnitorul căuta să forțeze preotul și diaconul din sat să învețe să citească. Amenințarea întotdeauna era aceeași. Dacă nu știi citi, ajungi înapoi țăran. Și aici atingem una dintre cele mai delicate și mai profunde lucruri cu privire la cler. Clerul era scutit de impozite. De aceea, foarte repede, hirotonia, ordinarea în lucrare, devine mijlocul legal pentru a comite evaziune fiscală. S-a ajuns până acolo încât sat de 28 de familii avea 5 preoți și 8 diaconi sau 10 diaconi. Vă dați seama. Motivul era foarte simplu. Dacă ajungi preot sau diacon, nu plătești impozite. Și uite, așa se naște în România o burghezie de la sat. Foarte ușor de intrat în ea, cu foarte mari beneficii. Și de la acel moment, în decursul istoriei, va căuta prin toate mijloacele să-și mențină acest statut privilegiat. Până în ziua de astăzi. Așadar, preoția nu e atât de mult o vocație, o chemare, ci este o ambiție socială.
O modalitate de a scăpa de presiunea ruinătoare a administrației financiare. De ce avem expresia burghezia de sutană? Preotul din sat e burghez. Astea au fost lucrurile pe care le-am avut pentru această seară. Întrebări. N-a fost de la început. Cum îi zice la carte? Firea romanilor. Cine a scris-o? Este un volum editat de Daniel Barbu. Cartea a apărut în 2000. E out of print. Știu, studenții de la seminar greu o găsesc doar la biblioteci. Dar putem vorbi după. Vă rog. Ce scop a urmărit autorul cărții? O radiografie a neamului. Hai să ne înțelegem cum suntem. Să ne vedem în oglindă, nu așa cum am vrea, ci așa cum suntem. Nu are scop denigrator cartea, ci este un studiu social. Uite, astea sunt lucrurile care ne caracterizează. Astea sunt problemele în calea dezvoltării. Deci, este mai mult orientată cartea în direcție culturală. Nu are soluții religioase. Nu vom găsi așa ceva în carte. Nu acesta a fost scopul, dar eu o folosesc pentru că văd felul în care lucrează, în care analizează, în care scrie, ca fiind de mare folos pentru noi în lucrarea Evangheliei. Și vreau să punctez câteva lucruri aici. Dacă noi, ca și popor, avem aceste trăsături comune în privința raportării la muncă, în privința rolului pe care îl are conducătorul, cum ar trebui să vestim Evanghelia și să slujim pe aproapele ca el să scape de metehnele acestea? Asta este intenția pentru care eu lucrez cu această carte, pentru care avem întâlniri de acest fel. Cu privire la muncă, nu muncesc pentru că sunt lacob. Sau nu mi-ascund rodul muncii de frica stăpânului. Nu. Munca este un dat prin creație. În limba română, ca proverb, munca e ruptă din rai. A fost porunca dată de Domnul lui Adam. Lucrează grădina. Îngrijește-o. Păzește-o. Deci, munca are demnitate. Noi știm ce rău și ce urât era, mai ales în regimul celălalt. Când se ilustra în viață vorba pe care toți o știm. Noi ne facem că lucrăm, ei se fac că ne plătesc. Cam așa era, nu? Desigur, extrema este la celălalt punct. Viața egal muncă. Și așa ceva experimentăm aici. Te-ai trezit de cu noapte, pleci de acasă și vii noaptea. Nu mai e altceva decât lagăr de muncă. Asta e un abuz. Munca se transformă în Dumnezeu pe care îl slujim. Suntem în închinare înaintea ei în fiecare zi. Avem nevoie să restabilim un echilibru. Dacă nu reușim să deșurubăm acest lucru, Evanghelia încă nu a pus stăpânire pe noi. Duhul veacului ne stăpânește. Am fugit dintr-o extremă și am ajuns în cealaltă. Dintr-o situație în care mimam munca, într-o situație în care suntem robii ei. E nevoie să vină pendulul la mijloc. Nu lăsa nici aici, dar nici aici. Adu-l pe centru. Da. Din punct de vedere al istoriei, la ce moment Biserica
protestantă s-a despărțit din Biserica Ortodoxă, sau cum aș vrea să spun, când am realizat că ne-am rupt, sau suntem parte deosebită de Biserica Ortodoxă, mă refer mai mult la istoria creștinismului. Da, deci, din punct de vedere a istoriei universale, ruptura apare la 1517, odată cu începutul reformei lui Luter. Asta în romano-catolicism. În ortodoxie nu există un moment al reformei. Motivele sunt mai multe. Biserica răsăriteană consideră că patrimoniul ei dogmatic este de nediscutat, de neatins. Este deplin, complet și nu suferă modificări. Asta e. De aceea nu se întâmplă acolo. Evanghelia a venit în țara noastră pe mai multe căi. Au adus-o ucenicii lui Calvin când au întemeiat Biserica Reformată între maghiari. De aceea, cred că ați văzut, nu am atins deloc Transilvania. Doar Moldova și țara românească. În Transilvania situația e diferită. Datorită influenței reformei. Dar asta este un alt subiect pentru alte vremuri. Aici, în est și în sud, ortodoxia la putere. Ca lege strămoșească, datini, obiceiuri, practici. Se vede diferența numai în măsura în care bisericile, și aici mă refer luteran, s-a întâmplat ceva? Nu. Luteran, reformat, baptist, penticostal și celelalte au reușit să meargă în contra curentului. Altfel nu. Nu se vede. Găsesc că atât de greu să realizez că de atâția ani influența Bisericii Ortodoxe a persistat asupra Bisericii Protestante. În același timp, este adevărat că anumite aspecte sunt persistente. Le ducem cu noi. Este greu de crezut că sute de ani au trecut și trec fără să putem smulge. Acum, ca o paranteză, cred că parte din vină o avem și noi. Pentru că nu am mers până în adâncuri. Nu am conștientizat adâncimea problemelor. Ca să știm să venim cu Evanghelia la rădăcină. Noi, și știm că astea au fost practici din bisericile noastre. Cum accentuam pocăința? Trebuie să-ți plângi păcatele. Care erau păcatele? Ai băut, ai jucat, ai fumat, ai mai, știu eu, așa, minciuni, vicleșuguri. Dar, cam atât. Ți-ai plâns păcatul, ai venit, ai crezut în Domnul Iisus, ai intrat între alți oameni. Există modificări și nu vreau să fiu deloc peorativ. Dar, lucrurile pe care le-am enunțat, bună parte din ele au rămas cu noi. De exemplu, raportarea la conducători. Este așa de greu, astea care țin de iertare. Cel care e mai mare îi iartă pe cei care sunt mai mici. Și ăsta e felul în care se reglează relațiile în comunitate. Unii sunt domnitori, alții sunt slugi. Și ei toți sunt la cheremul și la bunul plac a domnitorului. Așa ceva avem de pe vremea lui Brâncoveanu până în ziua de azi. Și în societate, și în biserică. Nu e atât de mult ce știi, ci pe cine știi. Corect? Greșit până în măduvă, dar acesta este adevărul. Înceap să... Nu știu odată anume. Nu știu. Nu știu. Nu știu. Ai spus că ne privim într-o oglindă. Da. Deci nu am problemă să mă privesc în oglindă, dar să cred că suntem un popor așa de unic cu toate aceste caracteristici, mi se pare un pic mai greu. Pentru că mă uit la o chină întreagă
care lucrează pe sistemul pe care a lucrat și ei sunt 1 bilion de oameni. Da. Deci, cultura care o avem, să spun că sunt așa de... Deci sunt de acord cu ce spui. Nu asta neg, dar să facem cumva secluded. Numai noi suntem așa. Da. Nu, Mihai, răspunsul este în felul următor. Prin ceea ce am spus, nu am spus că numai noi suntem așa. Okay. Am spus că noi suntem așa. Pe ceilalți, dacă dorim, îi putem studia. Dar subiectul nu este toți ceilalți sunt buni, noi suntem cei mai nemernici. Nu asta a fost să scoatem pe ei buni și pe noi răi. Ideea a fost simplă. Cum suntem noi? Da, Vasile. Noi suntem români. Purtăm moștenirea asta de care ați vorbit. Cum scăpăm de ea și care e momentul cel mai potrivit? Cum se face? Unii putem fi mai optimiști, alții suntem mai pesimiști în privința aceasta. Uneori eu sunt optimist, dar alteori așa cad într-o groapă cu melancolie și zic, Doamne, ce se mai poate schimba aici? Cum? Deci, cred că atitudinea cu privire la muncă e un domeniu care trebuie explorat. Și trebuie ajuns la un echilibru înțelept. Celălalt domeniu este raportarea conducătorului la popor și a poporului la conducător. Toate trebuie potrivit cu anumite norme și anumite principii. Nu potrivit cu iertarea sau bunul plac nici a poporului, nici a conducătorului. Că greșeala e din ambele părți. Conducătorul caută să țină poporul în liniște și odihnă, pace și liniște, iertând pe cine vrea. Și pentru cât timp vrea. Și unii și alții se complac într-o situație care ține comunitatea, neamul, așa cum îl ține. Deci, raportul trebuie modificat din temelii. Cine să-l facă? Unde să-l facă? De exemplu, familia, biserica, care au pârghile mai puternice? Deci, fără îndoială că începe acasă, ajunge în biserică și trebuie să ajungă și în societate. Deci, cu cât se decupează mai bine căile nepotismului, ale posibilității bunului plac, cu atât devine mai curată atmosfera, mai respirabilă. Că problema mare este una a resurselor umane. Ajunge persoana potrivită în răspundere sau ajunge persoana care e cunoscută de cel care conduce? Aici e una dintre cele mai grele lucruri. A fost vreodată vreo schimbare? Adică înainte de Revoluție să fi fost într-un fel și acum asta ca caracterul românilor. Eu zic că totuși după Revoluție s-au schimbat. Nu în sens pozitiv. Corect. S-au produs ceva modificări. Nu a fost tot timpul caracterul românilor. Fără îndoială că schimbări există. Dar modificările majore nu le văd atât de mult la nivel instituțional, cât la nivelul caracterului. Că noi știm, poți să dai legi cât de bune. Dacă omul e stricat, va căuta modalități să le ocolească. Nici o lege nu e perfectă. Are portițe pe care le poți exploata. De aceea, noi, la biserică, avem datoria să începem de unde trebuie. De la inima omului. De la caracterul lui. Te raportezi ca și conducător la frații din biserică și frații, ca și frați la conducătorii bisericii, nu pe pârghii de cine iartă pe cine, cine dă daruri la cine, cine îmbunează pe cine. Ci astea sunt lucrurile pe care trebuie să le facă cel care este în conducerea bisericii. Acum vorbim despre biserică.
Iar astea sunt lucrurile care sunt în dreptul fiecăruia. Dacă astea nu-s limpezi, o să fie tot timpul o mlaștină în care domnește pacea și liniștea și preocuparea principală este aplanarea conflictelor. Nu să afle adevărul, minciuna, nu să îndrepți lucrurile, nu. Deci totul e așa o observație, poate ca și răspuns, e dacă ne uităm la sistemul monarhic de conducere, acolo era mai mult pe nepotism. Și a ajuns în capitalism, aici cine are mai mulți bani. Aici mai prea merge pe nepotism, cine are mai mulți bani, cine are mai multe fonduri ajunge sus și tot controlează. În alte cuvinte, dacă nu schimbi la un caracterul, degeaba schimbi monarhia pe democrație sau pe socialism, da. Că până la urmă tot acolo, nu? Da, deci miezul problemei este la caracter. Și atunci, oricât de slabe ar fi legile, tu nu comiți acele nedreptăți și nu practici manipularea, nepotismul și toate celelalte, pentru că te teme de Dumnezeu. Pentru că știi că ele sunt greșite. Judecata este dreaptă și toate celelalte. Da. Un alt punct de vedere în care eu văd lucrurile, se pare că valorile culturale uneori iau conducere asupra valorilor spirituale pe care le avem. Și din cauza aceea suntem priviți că avem valori ortodoxe, pentru că se pare că valorile noastre culturale reies în evidență mai mult decât valorile noastre spirituale, care de fapt valorile spirituale trebuie să meargă înapoi la Biblie, la viața de bază. Fără îndoială că lumea din jur are putere asupra felului în care gândim și trăim. Fără îndoială. Situația trebuie să fie inversă. Noi nu trebuie să ne modelăm după chipul lumii din jur. Asta e lupta. De cele mai multe ori nu reușim. Da, întrebare. Noi, ziua de astăzi, în Chicago, în 2012, în ziua de astăzi nu ne mai luptăm atâta cu oamenii care se duc neapărat să ia. În ziua de astăzi, când vedem unele dintre lucrurile astea, le vedem în jurul nostru și vedem și noi unele dintre lucrurile astea și cei din jurul nostru. Ce putem să facem noi astăzi în Chicago? Deci, fără îndoială că trebuie să atingem subiectul muncii, subiectul relaționării conducătorului la popor. Astea sunt cele fierbinți din ceea ce văd eu. Nu cred că trebuie să mă repet, dar acolo trebuie atins. Și ele trebuie să facă parte din vestirea Evangheliei. Deci Evanghelia, ca și credința adevărată, trebuie să vină și să răspundă la aceste boli, la aceste probleme. Pentru că altfel vei avea omul istovit și rupt de lucru, sau vei avea omul care să complace, să fie manipulat, sau să ierte și să facă după bunul plac. Astea sunt lucrurile care vin imediat și se văd cu ochiul liber. Alte întrebări? Mai apreciez foarte mult. Toate drumurile duc, părerea mea, la biserică în România. Da. Da. Factorii principali de educarea unui popor, a întregului efectiv de oameni care trăiesc pe suprafața unui fel, îl are familia, școala, Și biserica. cel mai mare îl are biserica. Atâta timp cât biserica admite să ridice în slavă rolul băuturii, nu am văzut pe nimeni în România că se opune
fabricării băuturilor alcoolice. Deci, factorul principal de îndepărtare a oamenilor față de Evanghelie. Omul, atâta timp cât consumă aceste băuturi, care sunt considerate droguri, nu vor să recunoască, dar ele sunt droguri. Da, creează dependență. Așa? Omul nu poate să apropie de Evanghelie. Îl îndepărtează. Până... Și a doua problemă, trebuie să plecăm și de la ideea. Eu am o carte, Statele Lumii, de la A la Z. Se editează din 5 în 5 ani. Se tot îmbunătățește datele care sunt culese din fiecare țară. Și acolo se spune o serie de date legate de cultele folosite în fiecare țară. Da. Adică procentajele. România are cel mai mic procent de oameni care au primit pe Dumnezeu în viața lor. Adică de oameni pocăiți. Da. Cel mai mic procent. România. Așa? Cel mai mare procent în România este Ardealul. Cauza de ce a apărut oameni pocăiți mai mulți în Ardeal decât în țara românească și în Moldova, asta rămâne de văzut. Eu cred că și Imperiul Austro-Ungar a spus cuvântul. Sunt mai mulți factori. Putem atinge asta. Și de aceea a rămas în urmă țara românească și Moldova. Vis-a-vis de observația dumneavoastră din punct de vedere istoric și rolul bisericii. În România, baptiștii sunt de 150 de ani. De 150 de ani. Deci este adevărat că răspunderea cea mai mare o are ortodoxia. Dar în același timp, tot mai mult crește și răspunderea noastră. Că vorba aia, nu suntem de azi de ieri, suntem de 150 de ani în țară. Se poate demonstra și se vede că influența a fost în bine. Noi suntem mărturii a acestei lucrări. Dar, cum s-a menționat aici, încă vedem vestigii ale acestor trăsături în sufletele noastre. Și ne dăm seama ce n-am făcut și puteam face să le smulgem. Asta cred că trebuie să fie unul dintre rezultatele acestor întâlniri. Acum, eu am promis că întâlnirea ține o oră. Noi am depășit 20 de minute și nu vreau să întindem răbdarea nimănui și pruncii care ați acasă să spună ai spus că vii și n-ai ajuns la vreme. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați venit. Vă aștept peste 2 săptămâni. La ce oră se potrivește? Este bine ora 8 sau punem la ora 7? La 7:30, să fie între ele. Să fie între ele. Ca să ajungă cei la muncă, care vin mai târziu, Bun. chiar 7 nu ajung. Bun. 7:30 peste 2 săptămâni. Ne vom anunța în biserică, din nou anunțul pe Facebook, pe site-ul bisericii va fi din nou, înregistrarea o punem să o vadă și să o audă oricine dorește. Da. Peste 2 săptămâni vreau să termin această secțiune pe etica ortodoxă și spiritul românesc. Cele 3 teme sunt etica unanimității, libertate, dreptate și frăție și legea strămoșească. Astea sunt cele 3 lucruri pe care o să le atingem. Etica unanimității vine și spune toți merg cu turma. Deci unde merg 10, merg și 100 și merg și 1000 și... Și aplicatul la ideea că la ora actuală avem un efectiv foarte mare de oameni, de specialiști ai muncii în toate țările lumii. Foarte bine. Eu am urmărit postul de televiziune și modul cum sunt mediatizate aceste calități ale românilor, în special în toate domeniile muncii. Asta este un lucru și noi suntem dovezi a lui. Când ai văzut că nu reușești în țara ta, ce hotărâre ai luat? Ai plecat peste hotare. Să vedeți ce e logic să aduc muncitorul din Știu. Deci, Spania. de exemplu, unul dintre oamenii a
cărui istorie când o citești, vezi asta în adâncuri, este Constantin Brâncuși. Poate cel mai mare sculptor pe care l-au avut românii vreodată, au trebuit să-și ia lucrurile și să plece la Paris. N-a fost loc de el în țară. Și alții l-au primit și l-au făcut ce trebuie, iar noi l-am eliminat. Astea sunt lucrurile. Ne oprim aici. Haideți să ne ridicăm și să... Da. Așa este. Haideți să ne rugăm și să mulțumim.